Uite, vezi că filmez acum. Mergi, măi? Hai! Fă, mă! Ți se rupe pula de ei. Hai să mai facă, da. Faci tu o poză cu... Ce mă? Ce mă? S-a terminat cu asta. Ia bubule. Dă și noi limba. Ia! Bă, faci la bloc autovară, că avem fiată, eu am decât era. Dar face la mine. Ce vrei mă, că să pune să mă fac cu tine? Bă, dar ia fii atent, mie-mi place asta, fii atent. Deci iată, să-ți ia așa, băi, nu mă stai așa. Nu mă de urechi, nu mă de urechi, cum să ține, bă, dar e bun. Lasă, bă, ia mâna. Ia mâna eu! Ia mâna. Uite așa, nu mă ține cu urechi asta. Mersi.